Deci, prieteni, pe canalul meu, sunt Narcisa. Astăzi vom încerca să jucăm un nou joc. Dacă vă place acest joc, nu uitați like, videoclip, nu uitați să apăsați butonul de like și să vă abonați la canalul meu. Deci, asta e, cum vedeți și voi, mă mângâi. Așa, bun, aici este casa pe care nu am făcut-o. Stai că trebuie să... Bun, așa arată casa noastră. Aici am făcut o mică grădiniță. Indiferent de deșert. O să plecăm. Nu, vreau să vin aici lângă mine. Puteți să-l găsiți pe App Store sau pe... Puteți să-l luați pe Vacații în Play. Bun, nu să luăm ce departe. Au! M-a bătut, dar mi-a luat o palmă. Bun. Să luăm înapoi. Sunt sigură că mă pe aici? Da. Ce brătă dă să pun eu pe aici, nu me las. Da, mă, uite casa aici. Mare trăsnie, era pentru tine. Deci, acolo să vedeți și voi. Ia luna. În sfârșit, luna se nasce jos. Iar la noi e 7 dimineața. Bun, aici răsare soarele. Vedem să lasă luna. Și va răsări nu va soarele, așa că o să stingem ăsta. Nu m-am jucat pentru că în acest joc nu pot să te culci, dar o să mergem în casă și o să vedem ce se întâmplă pe aici, pentru că în jocul ăsta poți să joci că nu mai știu unde și nu mai fac. Așa e camera mea. Uite să fac aici măsușă și televizor. Indiferent de deșert. Că eu îi să te cui lasă un șema. Bun, să lăsăm așa. O să facem un uș pe aici. Că o să ne ducem până... O să luăm scara. E bună scara. Dar de cum este unde sunt, deci o să iau pe aici. Că eu o zic de bui la zale altceva. Ce? Unde? Ne o să sărim pe ăsta. Să pierd, cred că... Deci pe aici să vedem. Nu mai.
Bun, pe aici o să facem opțiune cu o să acoperim la final. Da. O să ne ducem afară pentru că s-a făcut zi. Da, vedeți? Nu se joc, e super fain că poți să construiești case. Foarte multe chestii, adică am văzut pe internet că un băiat, Vlog, adică el a făcut casa lui Gumball și turnul din Titani. Cash așa. Ok. Bun, stai să facem. Nu. Trebuie să fie ceva locali care să... Nu, de ce mă gândem? Că e whisky sau pula. E altceva. Bun, nu vreau să... Da, continuăm să văd pe aici unde e pământul ăla. După ce facem scara. Că era mână sau era perfecto. Nimeni nu știa. El am înainte-o. Da, vedeți? Și putem să ne și înapoi. Uite scările astea, super wow. De ce vrem că e whisky sau tequila sau e altceva. Deci, bun, cam atât cu acest video. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like și să vă abonați la canalul meu. Pa! Stai să ne duce până stresul meu ușor, deci... Wow, cum să vedem casa noastră. Poate să fac mai repede, că să spun să uite aici. Am avut ideea că era în golden. Am să vă cum să faceți aia. Cum să fac asta. Asta avem ce plasoane, bun. Cum să ne ducem în nord? Dragii mei, am ajuns în nord. Wow, minorii. Și cum sovieti de șule. Deci, e wow. Super wow. Super, deci, motherfucker. Bun, o să ne dăm drumul.
dus direct aici înapoi. Dacă v-a plăcut acest video, nu uitați să apăsați butonul de like și să vă abonați la canalul meu. Și vă vreau să vă zic să vă abonați și la canalul lui Vali Vlog. Stați să-l caut aici. A cădat pe Huse.